Cum folosim corect schimbătoare de viteze la Volkswagen Touareg? După cum știm, Volkswagen Touareg are o cutie de viteze cu convertizor de cuplu. Personal, eu de câte ori folosesc leviorul cutie de viteze să-l mut în drive sau în reverse, eu tot timpul fac o pauză la neutru. Exemplific. Suntem în P, îl dau în N și apoi îl pun în drive. Merg cu mașina, când mă opresc, îl pun în N, fac o pauză, tot timpul se schimbă sunetul motorului. Sunt sigur că toți remarcați chestia asta. Iar apoi îl pun în P. Sau îl pun în reverse. Dar tot timpul trec prin N. Ca și cum aș avea o cutie de viteze manuală. Totodată, atunci când îl las în P, suprafață plană, nicio problemă. Dar, dacă parchez mașina în rampă sau în pantă, tot timpul o scot în N, apăs frâna de picior, frâna de mână, evident, și apoi o pun în P. Astfel încât transmisia să nu fie cea care suportă toată greutatea mașinii, toată greutatea mașinii să stea în frâna de mână, iar apoi, bineînțeles, cu transmisia asigur încă o dată mașina că nu o va lua la vale.